Bruxismul la adolescenți nu prea putem să-l prevenim. Ce putem să facem să-l ajutăm pe adolescent este ca medicul stomatolog să-i facă o gutire de bruxism, care el supoartă pe timpul nopții, pentru că bruxismul apare mai mult noaptea, și atunci, aportând gutirea aceasta pe termen lung de timp, putem să facem un fel de reset al creierului, unde să-i mărească un pic repaosul și spațiul de repaos al maxilarelor, să fie un pic mai mare ca să nu mai poată să scrâșnească din dinți.